Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. De ce 40 de zile ca să mergi departe cu Dumnezeu? Uneori ne scapă sau uităm că interacțiunea noastră cu Dumnezeu este direct legat de cât de departe am mers cu Dumnezeu sau, dacă prefer, cât de adânc este relația noastră cu Dumnezeu. Nu-ți spun nimic nou dacă îți spun că da, Dumnezeu are mulți copii pe pământ, dar nu toți au ajuns să meargă departe cu El. Nu toți au ajuns să umble cu El până la o anumită distanță, dacă pot să spun așa, dacă, cum să spun, relația noastră cu Dumnezeu este comparat ca la un drum. Și chiar pot să-ți pui această întrebare în această dimineață legat de dacă relația mea cu Dumnezeu este un drum, mai să zicem, de 100 de kilometri. Unde am ajuns? La kilometri 5 sau sunt la kilometri 50? Automat, cel care a ajuns la kilometri 50 are experiențe și interacțiuni cu Dumnezeu, care cel care e la kilometru 5 nici n-are cum să le viseze. Asta este realitatea. Și vreau să citesc un text legat de acest lucru. Unu Împărat 19:8. El s-a sculat, a mâncat și a băut și cu puterea pe care i-a dat-o mânca aceasta, a mers 40 de zile și 40 de nopți până la muntele lui Dumnezeu, Oreb. A mers până la. Ar trebui ca acel mers să ajungă la un punct. E pentru că ajung la acest punct că s-a întâlnit cu rugul aprins. O să zic, pe stai puțin, rugul aprins este Moise. Este adevărat. Și despre Moise este vorba acum. Biblia zice, Moise a mânat turma până la... Uite, hai să mergem în Exod. Și că îmi place să iau diverse exemple din diverse locuri din Scriptura pentru a arăta exact același principiu sau adevăr. Biblia zice așa, Exod 3:1, Moise pașta turma socrului său, Ietro, preotul Madianului, odată a mânat turma până dincolo de pustie și a ajuns la muntele lui Dumnezeu la Oreb. Odată. Nu a trebuit să facă de 2 ori asta. Când a ajuns odată la Oreb, dincolo de pustie, deci din nou textul arată, era o distanță de parcurs. Când a ajuns acolo, s-a întâlnit cu rugul aprins. Când Ilie în textul care l-am citit, va merge 40 de zile și 40 de nopți până la Oreb, va întâlni Dumnezeu într-o dimensiune care nu a mai întâlnit. Va interacționa cu Dumnezeu într-un mod care nu a mai interacționat. Până acum Dumnezeu a vorbit fără să treacă printr-un cutremur. Până acum Dumnezeu a vorbit fără să treacă prin foc. Până acum Dumnezeu i-a vorbit fără să experimenteze furtuna care distruge stânci. Dar când a mers 40 de zile și 40 de nopți până la Oreb, Dumnezeu va veni și va interacționa cu el la un nivel mai intens. De aceea, și aici o să fac o mică paranteză, trebuie să fim destul de smerit și să nu avem tendința să credem că dacă noi nu am trăit ceva, dacă noi nu am experimentat ceva, cel care a experimentat acel lucru greșește. Pentru că ceea ce văd în Scriptura, cu cât un om înaintează și merge mai departe cu Dumnezeu, Dumnezeu va interacționa cu el diferit. Ascultă, fratele meu, ascultă, sora mea. Dumnezeu nu se schimbă, dar Dumnezeu nu interacționează cu oameni la fel.
Exemplu cel mai simplu care pot să ți-l dau este poporul Israel ieșit din Egipt și Moise. Între amândouă, cine a ascultat cel mai mult de Dumnezeu? Moise, slujitor credincios. Cine s-a rebelat? Cine s-a răzvrătit de atâta ori în pustie și l-a ispitit pe Domnul? Poporul. Însă, Moise odată doar nu l-a cinstit pe Domnul în fața poporului. Odată, singură dată. A fost de ajuns, Dumnezeu a zis, nu vei intra în țară. Ceilalți ar trebui să-l ispitească de 10 ori ca să spună, nu veți intra voi, va intra doar Caleb și Iosua și copiii voștri vor intra. Deci vezi că Dumnezeu a fost mai sever cu Moise. Pentru că modul cum interacționează Dumnezeu cu tine depinde și unde ai ajuns în umblarea ta cu El. Și hai să-ți spun uneori ce creează frustrare în noi. Auzim marturia unor oameni care, poate în umblarea lor cu Dumnezeu, au ajuns la kilometrul 20. Și eu sunt la kilometrul 5. Și încerc din răsputeri, că am citit carte, că am auzit marturia, încerc din răsputeri să trăiesc și eu ce a experimentat el și a trăit el la kilometrul 20. Și ghice, nu se întâmplă nimic. Nu e pentru că Dumnezeu este parteneritor. Dumnezeu zice, El a mers mai departe ca să experimenteze asta. Vrei să experimentezi și tu? Și tu să mergi mai departe. Că eu nu sunt parteneritor. Și Dumnezeu nu e parteneritor și nu se uită la fața omului. De ce 40 de zile? Ca să mai înaintăm și să mergem mai departe în relația noastră cu Dumnezeu. Există un om în Scriptură, numele lui este Enoch. Biblia zice, Enoch a umblat cu Dumnezeu 300 de ani și n-a mai fost. Ceva s-a întâmplat după acea umblare. Dar atât Enoch, atât aici Ilie, vezi că acea umblare cu Dumnezeu cere un anumit timp. Chiar când Ilie a mâncat o mâncare care i-a dat o putere supranaturală, citești versetele de mai sus, de versetul care l-am citit, chiar și cu acea putere supranaturală, cu care a umblat 40 de zile și 40 de nopți, a ajunge unde Dumnezeu l-aștepta, cere timp. Fratele meu, sora mea, Dumnezeu te așteaptă undeva. Dumnezeu te așteaptă la Oreb. Dumnezeu așteaptă să înaintezi la o profunzime în relația cu El. Și acel lucru nu este doar vreau acum să fiu mai profund cu Dumnezeu. Nu. Totdeauna este rezultatul unui proces. Unui proces. Acele 40 de zile care, cu ajutorul lui Dumnezeu, vom face e a intra într-un proces în care la sfârșitul acestei 40 de zile acel proces să producă ceva și anume să ne fie adus la o proximitate cu Dumnezeu și mai aproape unde interacționăm cu Dumnezeu la alt nivel. Oh, Seigneur! Biblia spune, apropiați-vă de Dumnezeu și Dumnezeu se va apropia de voi. Ne putem apropia de Dumnezeu. Ne putem apropia de Dumnezeu. Și asta vrem să facem în aceste 40 de zile. Să mergem departe. Cu alte cuvinte, să ne apropiem și mai mult de Dumnezeu. Pentru a avea o interacțiune la un alt nivel. Dumnezeu să te binecuvinteze.